Uită-te la mine, pot să fac orice. Nu mă pește nimeni, limita la cer. Lasă-mă să fiu, asta e tot ce-ți cer. Proști în hales, nu pot să-i diger. Zic Malox, Reni, nu fug după premii. Uite ce-am făcut și toate salimele. Fac muzică, mai joc un PS. Nu cu țară ce n-ai înțeles. Cu frații mie, bineînțeles. O capica să zic turbo fresh. Yes, asta e plană de urs. Nu e niciun concurs, e mai degrabă un curs. Ce pot să fiu când scriu, sunt viu, sunt grasul ești, tu iar n-ai înțeles. Din Bacău direct în București 2080, din 95 rap românesc. Ăsta e modelul, tu poți să-l urmezi. Pe unde merge acum eu tot am mers. Limita la cer, tu nu janezi. Totul din nimic și